Dancer. Bună seara, dragi! Dancer, ne aflăm în spatele scenei Liberty Parade, unde proaspăt s-a dat jos de la pupitru maestrul Liviu Hodor. Care a fost prima impresie care ți-a creat acest eveniment? Doamne, pe lângă faptul că am mixat alături de maestrul DJ Andy, care, iată, arată foarte bine, nu știu, sicură de bine sau ce sunt. Da. M-am pituit, m-am pregătit, păi îți dai seama la câtă lume vine aici, se putea să apară așa... Absolut senzațional a fost la Liberty Parade. Nu știu, dacă anul trecut au fost 75.000 de oameni și sentimentul, cel puțin pentru mine, a fost de nedescris, a rămas wow. Anul ăsta au fost mult mai mulți oameni la Liberty Parade, iar senzația pe care o trăiești atunci când vezi atâtea mâini în aer pe muzica pe care tu o pui este de nedescris, de nedescris. Domnul Andy, dumneavoastră, cum v-ați simțit anul acesta la Liberty Parade? N-am auzit ce ai spus, toate că probabil am să mă repet, automat m-am simțit extraordinar, o explozie de energie, un public entuziast, niște DJ pe măsură, doar cel mai tare eveniment dance din România. Absolut, absolut. Dacă n-ai fost anul ăsta la Liberty Parade, ai ratat o experiență de neuitat. Dar te așteptăm și la anul, o să fie și mai știu, vă promite. Liviu Hodor, DJ Andy, vă salută!